Bună, Gemeni, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei cu care ai de a face și în același timp și ale tale. Vom extrage și răspunsuri pentru alte întrebări care au nevoie de răspuns în funcție de direcția în care se îndreaptă citirea. Așa că puteți să luați pentru voi ceva de băut și haideți să începem. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și preaputernici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun. Și vreau să încep, bineînțeles, cu îngerii romantici, să vedem ce au să ne spună îngerii romantici. Ce fel de dragoste împărtășești tu cu această persoană? Mesaj pentru zodia Gemeni și pentru cei care au astfel de plasamente în harta lor natală sau urmăresc persoana dragă care este în Gemeni. Mesaj relevant pentru voi. Separare. Timp petrecut despărțiți, separați de unul față de celălalt este sau se arată la orizont. Totuși, la baza pachetului avem honeymoon. Honeymoon vorbește despre, bineînțeles, despre luna de miere. Bucură-te de timpul petrecut împreună cu această persoană, dar e ca un turn care poate să vină în direcția voastră cu acest card separare. Vom vedea pe măsură ce înaintăm despre ce este vorba. Cine ești tu? Vreau să văd din acest oracol sau din aceste oracole de Lenormand. Cine ești tu? Coffin. O persoană care aduce o transformare, foarte preocupat de munca ta, toil and labor. O persoană care simt să spun că parcă nu dă atât de mult, nu acordă, nu dă atât de mult timp dragostei. Cine este această persoană la care poate tu te gândești în această perioadă și care se gândește la tine? Foarte multe cărți au căzut. Am să vreau să mai întreb o dată pachetul. Cine este această persoană? Main male. Alesul, aleasa. Divinul masculin. Iarăși. La baza pachetului avem gift, cadou. O persoană care poate să îți facă un anume cadou, o anumită atenție. Chiar timp acordat ție, mai mult timp decât de obicei. Văd soarele, iarăși o persoană masculină, solară, foarte veselă, care poate să și călătorească, pentru că văd acest journey, călătorie, la baza pachetului. Acum, în ceea ce privește situația dintre voi, vreau să văd care este situația dintre voi. Care este situația dintre voi? Te rog. Crickets. Silence, non-action. Văd această bancă goală și iarăși divinul masculin la baza pachetului. Așteptare, non-acțiune, liniște, tăcere. Lucruri care e posibil să vină din partea ta cu acest coffin în energia ta. E ca și cum pentru tine ceva s-a încheiat. Ești mult preocupat de munca ta, de jobul tău, de cariera ta. Hai să vedem acum din tarot. 7 de cupe, opțiuni, cartea opțiunilor. Îți dai seama că poți să alegi orice. De fapt, nu orice. Cred că nu e foarte potrivit spus.
poți să alegi o altă cale pentru tine, da? Și văd roata norocului, ceva ce aduce schimbări, ceva ce poate fi pe destinul tău, ceva ce îți aduce noroc. Imediat discutăm și pentru mesajul din tarot. 5 de cupe la baza pachetului pentru energia generală care vine în direcția ta. Văd 5 de cupe, 3 de cupe, 7 de cupe, foarte multe cupe, multă apă, multe sentimente, multe trăiri din partea ta și posibil din partea amândurora. Totuși, în legătură cu trecutul tău, parcă ceva te-a dezamăgit, ceva te-a supărat, parcă ești în regret în ceea ce privește trecutul și mourning, cum este termenul în engleză, o stare de doliu, parcă. Nu neapărat că ți-a murit cineva, nu cred asta. De fapt, este o citire în dragoste și poate fi, dar nu... Oricum, chiar dacă este vorba despre acest lucru, e ceva ce s-a întâmplat în trecutul tău. Un lucru de care deja știi, da? Pajul de cupe, o altă carte de cupe. Totuși, tu ai opțiuni și cineva parcă ți-a trezit interesul în mod insistent, așa, într-un mod pregnant. Regina de bâtei este în mintea ta, cavalerul de bâtei este în sentimentele tale, împăratul este în acțiunile tale, 3 de monede în gândurile sale, 9 de monede în sentimentele sale, 10 de monede în acțiunile sale. Poți să ai de a face cu un semn de pământ. Justiția în surpriza din partea universului, puterea este în sfatul divinității și 4 de bâte în viitorul posibil aici între tine și această persoană. Ok, hai să clarificăm și pe măsură ce clarificăm, vorbim despre fiecare din aceste cărți. Cum am spus, aceasta este tema generală a acestei citiri. Ceva din trecut, ceva ce îți aduce supărare, îți aduce tristețe, îți aduce o stare așa mai grea, mai apăsătoare. Regina de monede, de bâte, nu știu de ce am spus regina de monede, posibil să, cum am spus și aici, să ai de a face cu un semn de pământ sau cu cineva la muncă. Regina de bâte în mintea ta este o femeie foarte atractivă, poți să fii bărbat și să ai de a face cu astfel de femeie sau să fie energia ta. O femeie care se îngrijește, o energie feminină care se îngrijește, da, lucrează la sală, are grijă la alimentație, e foarte magnetică, atrăgătoare și luptătoare în același timp. Și moartea. Posibil ca să fie existat o încheiere cu această persoană, un final, sincer așa văd. Și tu să te preocupi mai mult de munca ta, de finanțele tale, cum am spus, iarăși încheiere și avem aceeași energie și în energia ta cu acest număr 19, coffin, sicriul. În mintea acestei persoane poți să te afli sincer, după cum văd aici că stau lucrurile, poți să te afli într-o perioadă de tranziție așa. Și da, să ai opțiuni pe care să ți le explorezi și să ai în mintea ta această persoană care are 3 de monede, poate fi cineva tot din trecutul tău, cineva care poate fi cineva de la muncă, cineva cu care lucrezi foarte bine în echipă, colaborezi foarte bine
și care are anumite realizări. De ce judecata? De ce judecata? De ce judecata? 3 de cupe. Păi această persoană în mintea sa are reuniune, are acest 3. 3, cum știm, poate fi o balanță. Cum știm, 3-ul aduce și acea energie de trio, care nu este absolut necesar să fie o altă persoană. Poate fi o persoană, dar eu știu, un părinte, sau poate fi o persoană și este un copil care îți ia din energia și din atenția ta, cum este și normal de altfel, poate puțin mai mult pentru această perioadă. Și poate fi munca ta, o adicție, o dependență, deși nu am văzut diavolul. Oricum, pentru această persoană văd aici o energie de trio. Și mai văd și acest cavaler de bâte, care este cavalerul pasional, nu? Cum știm, poate fi energie de player. În sentimentele tale ceva a strălucit așa și îți atrage atenția, te captează, te prinde. Totuși văd 5 de cupe. De ce 5 de cupe și 9 de monede am văzut la baza pachetului din nou? De ce 5 de cupe? De ce? 6 de spade. E nevoie să iei o anumită decizie aici. Pentru a fi cu această persoană, aproape că e nevoie să lași trecutul în urmă, da? Să te îndepărtezi de ceea ce este negativ și să nu îți pierzi speranța că poți să ai parte de armonie, de frumusețe, de bucurie în viața ta, de frumos. 9 de monede. În sentimentele acestei persoane văd 3 de monede. Din nou, 3 de monede. Poate fi cineva la muncă și adevăr. De ce 3 de monede? Diavolul, și am vorbit mai înainte puțin despre diavol. Diavolul, asul de cupe și 2 de bâte. Și regina de bâte la baza pachetului. O persoană care stă bine pe picioarele sale, da, deci e reușită în viață, are parte de reușite, din punct de vedere financiar e foarte bine și care simte o atracție puternică față de tine aici. Acum, poate fi un Capricorn, un semn de pământ, foc, apă, văd aici, și iarăși foc. De ce împăratul în acțiunile tale o atitudine așa, poate mai rigidă? Împăratul este foarte autoritar, foarte și ușor încăpățânat, poate chiar mai mult. De ce împăratul? Poți să ai berbec pe harta ta natală. 8 de spade. Totuși ceva te îngrijorează aici. Iarăși trecutul apare la suprafață. De ce 8 de spade? De ce 8 de spade? 7 de spade. Există lucruri pe care poate nu le știi sau poate le ascunzi. Lucruri pe care le faci pe ascuns și atunci e o energie aici care... Da, tu ești în controlul situației, dar în același timp în acțiunile tale parcă nu văd flexibilitate, nu văd bucurie de viață, văd lucruri făcute pe ascuns și oarecare teamă, izolare chiar.
8 de... Nu 8, de ce am spus oare 8? Este vorba despre acest 10 de monede în acțiunile sale. 10 de monede vine cu angajament serios, da? Este cartea familiei tradiționale. Iarăși o persoană îmi vorbește și despre multă abundență din partea acestei persoane. 10 vorbește și despre o încheiere de ciclu. Și avem și 10 de spade aici. De ce 10 de spade? Poate această persoană așteaptă ca tu să termini lucrurile din trecut pentru a fi împreună. Regele de bâte. Iarăși acel semn de foc. Da, parcă îmi spune că această persoană așteaptă ca lucrurile să se încheie în trecutul tău, în ceea ce privește trecutul tău, pentru a fi împreună. Acest trio, probabil. Justiția este aici în surpriza din partea Universului. Justiția aduce iarăși dreptate, corectitudine, atitudine, fair play, justiție. Poate fi o balanță. Regele de cupe. Este bărbatul îndrăgostit. Și 2 de cupe la baza pachetului. Totuși există aici anumite lucruri ce pot aduce decepție, pentru că am văzut și 5 de spade. De ce regele de cupe? De ce regele de cupe? Hierofantul. Angajament serios, poate chiar cu această balanță. O altă opțiune sau o nouă opțiune sau o opțiune, pur și simplu. Sfatul este să fii puternic, să dai dovadă de compasiune. Avem puterea aici, poți să ai de-a face și cu un leu. De ce puterea? De ce puterea? 9 de cupe. Să fii puternic, pentru că tu ai aproape tot ce îți dorești cu acest 9 de cupe și 10 de monede. Chiar cred că nu doar în dragoste, dar chiar și în finanțe. Da, uite și ce frumos se aliniază cărțile aici. Avem 10 de monede, 6 de cupe, steaua. Parcă ceva frumos se prevede așa pentru tine, se arată pentru tine la orizont. Să fii puternic, poți să treci prin anumite situații, poate în prezent, ușor care îți cer să rezolvi ceva din trecutul tău, dar viitorul arată aici un 4 de bâte, timp petrecut acasă, sărbătoare, bucurie. De ce 4 de bâte? Este și cartea flăcărilor gemene, cartea căsniciei, vorbește despre casa ta, de asemenea, turnul. O surpriză aici. 4 de bâte și turnul. Ceva poate să prăbușească. Ceva legat de acasă, ceva legat de familie. Turnul este iarăși și energie scorpionică. Și ce am făcut aici? Da. De ce turnul? De ce turnul? Ok. 5 de spade, cavalerul de bâte și regina de bâte. Iarăși acel semn de foc.
care îți aduce decepție, îți aduce ceva. Pot exista certuri aici cu turnul, pot exista. Și avem turnul și 5 de spade. Acea stare de nervozitate, de furie, de... Da. Acum vreau să văd pentru tine și asta parcă te pune în această situație a doiului de monede, cel care jonglează și căruia nu că îi este greu să facă acest lucru, dar trece prin anumite stări, are anumite abilități pentru a face acest lucru, da? Și în același timp trece prin anumite stări. Valurile din spatele acestui personaj sunt foarte învolburate. Valurile, apa, vorbește despre sentimente, da? Hai să văd acum ce mesaje ar vrea să îți transmită această persoană, mesaje din partea acestei persoane. Îmi doresc să te fi tratat mai bine. Un alt mesaj din partea acestei persoane. A fost vina mea, dar te-am învinuit pe tine. Și încă unul. Oh, ce nu-mi place, dar am să las așa. Mi-au căzut o grămadă de cărți pe jos. Nu reacționez când oamenii te menționează. Am știut exact ceea ce fac. Atunci când am aflat adevărul, acest lucru m-a doborât, iar la baza pachetului mă întreb dacă ești fericit, fericită fără mine. Ok. Gemeni. Cam atât pentru astăzi. Eu am să încerc să încarc citirea cât mai repede pe YouTube, pe platformă. E o citire așa care m-a dus dintr-un loc în celălalt. Cred că ești într-o perioadă de tranziție în ceea ce privește viața ta amoroasă. Parcă vrei să lași trecutul în urmă. Cu sentimentul acesta am rămas eu și ești atras foarte mult de cineva. Poate cineva chiar din trecutul tău sau să fie tot o persoană din trecut. Dar poate fi și o persoană de la muncă, iarăși. Cineva care strălucește, care ți-a atras așa atenția. Ok, nu uita, dacă îți dorești un mesaj personal, poți să-mi scrii pe adresa mea de e-mail, eu te aștept cu drag. De asemenea, dacă ai rezonat cu acest mesaj, poți să te abonezi canalului, să ținem legătura și pe viitor. Eu îți mulțumesc, te îmbrățișez cu drag și recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!